După mai mulți ani în care mediul de afaceri a cerut insistent modificarea legislației astfel încât să fie permisă identificarea clienților la distanță, iată că ne apropiem de momentul când acest lucru devine posibil. Din 1 iulie intră în vigoare mai multe modificări la legea cu privire la prevenirea și combaterea spălării banilor și finanțării terorismului, iar instituțiile vor putea face acest lucru. Despre cerințele privind identificarea și verificarea identității clienților prin intermediul mijloacelor electronice, discutăm cu expertul în reglementare în cadrul proiectului USAID, Transparența sectorului financiar în Moldova, Mihai Malașevski, și cu domnul Andrei Burciu, șef adjunct al Direcției Combaterea Spălării Banilor și Finanțării Terorismului din cadrul Băncii Naționale a Moldovei. Bun găsit, domnilor! Domnule Malașevski, cum va funcționa? EKYC este o expresie utilizată pentru a descrie identificarea prin mijloace digitale sau la distanță a clienților. Deci este EKYC este un set sau reprezintă un set de măsuri întreprinse de regulă de către instituțiile financiare în scopul identificării clienților săi înainte de a îi admite sau a intra în relație de afaceri pentru a le presta serviciile sale. Dați-ne un exemplu de cum va funcționa această identificare. Un exemplu elocvent ar fi atunci când o persoană, să-i zicem o persoană fizică, merge la o instituție financiară, fie este un prestator de servicii de plată sau este o instituție bancară din Republica Moldova, evident că, ca și regulă generală, până în prezent era nevoie ca persoana să se deplaseze fizic la ghișeu sau în incinta instituției financiare pentru a fi identificată. Ca și regulă generală, era prezentarea actului de identitate, operatorul sau persoana de contact avea posibilitatea să se convingă că persoana este cu prezență fizică și este anume acea persoană care pretinde a fi, prin compararea imaginii faciale și imaginii fizice a persoanei cu datele din actul de identitate. Astfel, vorbim despre o procedură KYC obișnuită cu prezență fizică bazată pe acte pe hârtie sau acte fizice. În cazul EKYC sau Electronic Know Your Customer vorbim despre o identificare a persoanei prin mijloace electronice la distanță, fără necesitatea clientului de a se deplasa fizic la ghișeul unei instituții financiare, în scopul verificării identității și confirmării identității acestuia. Domnule Burciu, ce probleme vine să rezolve acest sistem nou și cum va ușura viața oamenului și a business-ului în principal? Dezvoltarea sectorului financiar și în special bancar nemijlocit atrage după sine și dezvoltarea noilor produse și servicii și pentru a putea, pe de o parte, a avea acces cetățenii, persoane fizice sau juridice la aceste produse și servicii pe care sectorul financiar poate să le pună la dispoziție, dar pe de altă parte și însă și entitățile, dorința de a avea o bază de clienți mai mare și în final să fie mai profitabil, pentru că asta e un scop în sine, va ușura interacțiunea aceasta dintre persoane și entități. Vreau să vă întreb, vor putea instituțiile noastre financiare să identifice doar cetățenii ai Republicii Moldova sau și cetățeni străini, și persoane fizice și persoane juridice? Conform legii 66, care vine să ajusteze legea cu privire la prevenirea și combaterea spălării banilor, la prima etapă cerințele vor fi de identificare a clienților la distanță vor fi doar pentru persoanele fizice, cetățenii ai Republicii Moldova, și doi, pentru persoanele juridice, a căror reprezentanți, administratori, fondatori, beneficiari efectivi sunt la fel persoane fizice, cetățenii ai Republicii Moldova.
Evident, persoana juridică, la fel, trebuie să fie înregistrată în Republica Moldova. Este pregătită societatea să accepte noua soluție? Că dacă ne amintim de trecerea la eliminarea ștampilei, de exemplu, care tot trebuia să ușureze viața oamenilor de afaceri, cumva acest proces a durat mai mult și nici acum nu cred că toate instituțiile au renunțat să ceară ștampila umedă. Eu aș zice că sunt două situații cardinal diferite. În cazul ștampilei sau sigiliului, eu pentru moment l-aș lăsa la o parte și referindu-mă concret la identificarea la distanță sau prin mijloace electronice a clientului, aș vrea să remarc faptul că este o solicitare pe piață la ambele tabere, cât din partea mediului de afaceri, atât și din partea clienților de ceva timp. Aș zice eu, odată cu începerea perioadei pandemice, dacă vă amintiți, 2020, atunci când au fost niște obstacole de deplasare fizică destul de semnificative, atunci a fost probabil că o situație când ne-a demonstrat în practică cât de în vogă este subiectul dat. Atunci, pentru prima dată, și subiectul identificării prin mijloace electronice a apărut pe agenda autorităților publice și de atunci cumva are o istorie că s-a finalizat cu succes anul acesta prin votarea în Parlament a amendamentelor legislative atât de mult așteptate. Și mă refer aici la faptul că persoanele, cetățenii Republicii Moldova, indiferent de locul unde se află fizic la un moment dat, au sau vor obține acces liber la serviciile financiare a acelor instituții financiare care prestează servicii în Republica Moldova, indiferent de piața bancară sau nebancară. Și evident că acest avantaj este și în favoarea mediului de afaceri. În plan secund și statul ca entitate este un beneficiar indirect sau colateral, având în vedere că se dezvoltă acest segment în statul nostru, în țara noastră. Dar nu era suficient ca și în cazul serviciilor publice doar utilizarea semnăturii electronice? Semnătura digitală sau semnătura electronică calificată este unul din elementele necesare care poate fi utilizat și după cum vă puteți convinge în amendamentele la legea 308, admit ca semnătura digitală calificată împreună și cu alte elemente suplimentare să fie utilizată în scopul identificării, însă semnătura digitală nu este suficientă în toate sau nu este un mijloc absolut suficient pentru finalizarea cu succes a identificării clientului. Semnătura electronică calificată este importantă a fi utilizată, dar trebuie să avem în vedere că nu este foarte răspândită în Republica Moldova și puține persoane care o dețin la moment și care pot să o folosească, respectiv însăși conceptul de EQIC, cunoașterea clienților prin metode electronice, are o viziune mai largă la mijloacele care pot fi utilizate pentru identificarea la distanță. Dați-mi câteva exemple de aceste mijloace, vă rog. Unul din mecanism care este stabilit și care ar trebui să fie cu un impact mare este utilizarea mijloacelor electronice care asigură transmiterea video și audio, înregistrarea actului de identitate și interacțiunea, adică face interacțiunea cu persoana fizică. Sau poate fi un alt mecanism utilizat sau un alt mijloc de tipul fotografierea persoanei fizice cu elemente de transmitere în timp real a anumitor mișcări sau schimbări fotografiei, la fel cu înregistrarea actului de identitate și entitatea, în urma recepționării acestor informații,
Deja urmează să întreprindă alte elemente cu scopul de a verifica identitatea persoanei. Iată, ca să înțeleg și un exemplu. Eu sunt clientul unei bănci, am nevoie să fac o operațiune, contactez banca, trimit actul meu de identitate, o poză și atunci banca îmi permite să fac tranzacția sau cam care ar fi? Vor fi, sau sunt câteva opțiuni. Deci sunt câteva opțiuni. Prin utilizarea semnăturii electronice calificate plus câteva măsuri suplimentare pentru a ne convinge că persoana este cea care pretinde că este, și o opțiune fără semnătură digitală sau electronică calificată atunci când persoana nu are sau nu dispune de această semnătură. Deci, legiuitorul a făcut tot efortul necesar pentru a crea oportunități pentru ambele situații și pentru a nu formaliza în exces această procedură de identificare a clientului. Atunci când clientul nu dispune, spre exemplu, de o semnătură digitală calificată, atunci aplicăm metoda care a descris-o destul de bine Andrei, prin care se obțin capturi faciale a clientului, care se identifică persoana prin flux continuu internet, se observă mișcările, comportamentul, fiindcă sunt elemente și de ordin psihologic, nu doar de ordin fizic, că este persoana în fața camerei video. Vor fi și că vrea să facă acea tranzacție, exact. Doar sunt niște elemente care le cunosc doar ofițerii AML sau experții AML în cadrul instituțiilor financiare și nu întotdeauna se comunică publicului larg, dar aspectele psihologice, privire, comportament, la fel. Vor putea fi utilizate și alte elemente de confirmare a identității persoanei. Spre exemplu, în cazuri anumite, la elaborarea cadrului secundar deja se vor... Păi, apropo de cadrul secundar, vreau să vă întreb, domnule Burciu, BNM a elaborat regulamentele și celelalte și legile secundare ce vizează acest domeniu și dacă instituțiile financiare deja au fost pregătite, informate? Conform legii care a fost modificată, autoritățile de supraveghere au un termen de până la 6 luni pentru a aduce în concordanță cerințele secundare cu modificările primare din legea cu privire la prevenirea și combaterea spălării bani și finanțării terorismului. Banca Națională are deja un proiect de instrucțiune care vine să detalieze cerințele pentru entitățile pe care le supraveghem. Suntem încă în dezvoltarea acestui proiect și probabil în intenția e să-l mergem la vizare publică cât de curând, dar în termen restrâns. Vom avea o perioadă de probă sau din start vor fi putea utilizate de toată lumea? Aici probabil intervine deja în ce măsură entitatea care va implementa acest mecanism va fi aptă și capabilă să se conformeze cu cerințele care sunt sau care vor fi descrise în reglementările noastre, dar în mod normal nu este un proces simplu și este mult de lucru în, cum să spunem, subsol, în background pentru entitate. Trebuie să-și ajusteze sau să-și creeze politicile și proceduri interne, trebuie să efectueze o evaluare a riscului ca să înțeleagă în ce măsură implementarea unui noi mecanism de identificare a clienților va putea fi sau va atrage după sine riscuri de spălare a banilor și finanțarea terorismului. Apoi, nu e deloc simplu alegerea metodei care trebuie să fie aplicată de cunoașterea clientului, pentru că legislația la moment dă posibilitate 4 metode așa
și ele fiecare vine cu cerințe diferite și mecanisme de securitate care trebuie implementate în fiecare caz sunt diferite. De aceea, în ultima instanță, probabil entitatea raportoare urmează să decidă în ce fel și cum merge și dezvoltă acest mecanism de Vor avea nevoie de softuri, echipamente? Da, exact. Și softuri IT specializate trebuie și, bine, nu e neapărat să fie elaborate din fașă, pentru că deja sunt, bună oară, băncile sunt destul de avansate și au softuri, dar trebuie module speciale care trebuie dezvoltate, eventual pot fi contractate persoane terți care deja au dezvoltate așa sisteme și pot fi implementate și la noi. Această metodă de identificare presupune prelucrarea unor date personale. Cât de bine sunt protejate aceste date? Din punct de vedere a protecției datelor, nu aș fi foarte critic sau îngrijorat, fiindcă noi în Republica Moldova avem o lege dedicată protecției datelor caracter personal, legea 133 din 2011, care, apropo, anul trecut a și fost amendată și amendamentele se referă la preluarea și implementarea în Republica Moldova a unei părți din așa numitul GDPR, Regulamentului General a UE cu privire la datele personale. Deci sunt niște standarde destul de bune în ceea ce privește protecția datelor caracter personal. Aici aș deschide o paranteză și aș merge puțin în altă parte decât protecția lor. Lansarea pe piața a noilor produse și utilizarea tehnologiei moderne în procesul de lansare și prestare a noilor produse sau lansare pe piață necesită o coordonare prealabilă cu centrul cu privire la protecția datelor caracter personal, un fel de analiză, un fel de assessment a acestor noi produse. Deci, entitățile raportoare, agenții economici, operatorii economici care vor utiliza EKC-ul în prestarea serviciilor sale, va trebui în prealabil să prezinte o astfel de analiză și evaluare a procesului întreg de prelucrare a datelor caracter personal, împreună cu obligația sa de a desemna un ofițer cu privire la protecția datelor caracter personal. Deci va fi o etapă, o precondiție pentru a fi întru totul conform sau în conformitate cu legea. Cam asta aș vrea să menționez, ceea ce ține de datele caracter personal. Și probabil că ar fi important de menționat că EKC-ul ca atare, în sine, ca instituție juridică, nu este un lucru obligatoriu. Atunci când entitatea raportoare sau compania este suficient de pregătită, este matură și înțelege că este gata să o aplice în activitatea sa comercială, o poate face. În cazul în care înțelege că nu este suficient de pregătită, atunci își rezervă un anumit perioadă de timp pentru a se conforma la toate criteriile tehnice și juridice pentru a-și lansa anumite produse cu utilizarea identificării electronice a clientului. Cum se va face înregistrarea primară sau în cazul clienților noi? Va fi nevoie prezența, primul rând, prima dată la bancă cu act persoană fizică sau va putea fi din start făcută conectare electronică? Mecanismul ăsta nou care urmează a fi implementat vine anume să elimine bariera aceasta de interacțiune fizică dintre entitate și persoană fizică, respectiv mecanismele care vor fi dezvoltate individual fiecare entitate în parte, anume trebuie să asigure interacțiunea la distanță cu persoana. Cel mai probabil, după cum deja sunt dezvoltate, fiecare entitate va avea un modul, o aplicație pe care persoana care va dori interacțiune cu acea entitate va trebui să o descarce, să o instaleze
telefon sau alt dispozitiv electronic care va utiliza interacțiunea cu entitatea și, iată, prin intermediul aplicației va putea interacționa cu entitatea. Probabil vor fi niște elemente care urmează a fi completate, de genul numele, prenumele, anumite date de identificare. Deja o altă etapă, fie fotografierea actului de identitate, fie interacțiunea video-audio în direct cu persoana. Și a treia etapă, deja identitatea urmează să o desfășoare pentru a verifica identitatea. În mod normal, prin accesarea sau confirmarea datelor care au fost furnizate de persoană cu baze de date, registre care sunt oficiale în Republica Moldova sau anumite baze de date care sunt din surse independente și care nu neapărat aparțin statului. Dar buletinul de identitate sau un act de identitate rămâne strict necesar în toată această interacțiune. Și vreau să vă întreb, aceste servicii ar fi foarte utile pentru cetățenii noștri aflați peste hotare. Doar că mulți dintre ei, stând mai mult timp acolo, au actele de identitate expirate. Vor putea sau nu utiliza? Permiteți-mi, vă rog, să încerc să vă răspund la întrebarea dumneavoastră. Deci, în scopul combaterii sau prevenirii spălării banilor și combaterii finanțării terorismului, vorbim despre un act de identitate. El este preferabil să fie un buletin de identitate. În caz contrar, poate fi utilizat un alt act de identitate, cum ar fi pașaportul pentru străinătate. Deci este un scop general de a identifica persoana. Îmi vine greu să cred că la o persoană pot fi expirate toate actele odată. Deci asta ar fi un capăt a răspunsului. În ceea ce privește termenul de valabilitate a actelor de identitate ca atare, Republica Moldova implementează și este parte la anumite standarde internaționale în ceea ce privește prevenirea spălării banilor și combaterea finanțării terorismului. Deci Republica Moldova, când elaborează și adoptă niște legi, ea implementează niște standarde internaționale. Și în toate jurisdicțiile și în toate statele care implementează reguli de transparență financiară în sectorul financiar, utilizează exclusiv acte de identitate valabile, fiindcă în cazul în care un act este expirat sau fals, sau șters, sau alterat, este un risc de spălarea banilor care trebuie să fie eliminat. Deci nu este vorba de sentimente sau preferințe sau anumite facilități acordate unor categorii de persoane. Noi vorbim strict de elementul criminal, de eliminarea oricăror riscuri în ceea ce privește prevenirea spălării banilor. Și este un standard internațional ca toate actele prezentate de către oricare consumator sau client, ca și regulă generală să fie valabile. Aceasta sau valabilitatea unui act oferă o siguranță suplimentară că acea persoană s-a prezentat în fața unui organ de stat cu prezență fizică și a obținut un act valabil de identitate. Deci asta este ideea sau rațiunea în spatele utilizării unui act valabil și nu unui act expirat. Vreau să fac doar o precizare vis-a-vis de actele care pot fi utilizate pentru identificarea clienților. În principiu, într-adevăr, la nivel internațional, adică diferite tipuri de acte pot fi utilizate pentru interacțiunea cu entitatea sau cu atât mai mult la stabilirea relației, da? Când deschizi un cont sau alte produse vrei să obții. Dar la noi, în legea 308, este foarte clar stabilit că această interacțiune se efectuează, la prima etapă, se efectuează prin acte de identitate. Când ne ducem în legea
care, cu privire la actele de identitate, spune foarte clar care anumite documente pot fi considerate ca act de identitate, respectiv și pașaportul este act de identitate, permis de ședere sunt diferite, buletinul de identitate, pur și simplu anumite documente pot fi utilizate doar în anumite circunstanțe, de exemplu pașaportul pentru călătorii. Okay. Și de asta când vorbim de interacțiunea dintre entitate și o persoană fizică, actul de identitate este buletin de identitate. Dar în cazul persoanelor juridice? În cazul persoanelor juridice sunt actele de înregistrare a persoanei juridice, extras din registrul bazei date ASP, deja actele care, statutul companiei, da, documente de constituire, dar și actul persoanei fizice reprezentant sau administrator, deja e la fel, e buletin de identitate. Vreau să vă întreb cum a reacționat comunitatea de afaceri la această lege, pentru că știu că mai multe asociații de business, ani la rând, au tot cerut ca să fie aprobate aceste amendamente. Au fost consultate? Au fost, da, discuții mai mult timp cu diferite asociații, cu AMCEAM, cu European Business Association, EBA, asociații și altele, care într-adevăr cumva au solicitat impulsionarea dezvoltării unui astfel de mecanism de identificare la distanță. Vedeți că procesul legislativ durează și poate în anumite circunstanțe dorește mai repede, dar nu întotdeauna e posibil. Cu toate acestea, țin să menționez că un mecanism mai puțin detaliat deja era în vigoare începând cu 2018. La fel a fost stabilit cerința în legea privind combaterea spălării bani și finanțarea terorismului, în care entitățile pot aplica măsurile de cunoaștere a clienților la distanță, dar erau anumite condiții de măsuri de securitate pentru verificarea identității clientului. Pur și simplu, dat fiind faptul că nu era foarte explicit și nu detalii de metodele care pot fi aplicate, probabil nu s-au dezvoltat în această perioadă. Acum ar trebui să fie un impuls mult mai mare. Sunt impuse careva limite pentru operațiunile care pot fi făcute prin identificare la distanță? Sau în cazul băncilor pentru tranzacții, sume, cote? Legea nu prevede careva limite sau tipuri, categorii de operațiuni sau de servicii în raport cu care pot fi utilizate mijloacele de identificare la distanță și în raport cu care nu. Legea doar prevede niște criterii foarte clare și destul de explicite cum urmează a fi identificat clientul. Deci, pentru noi este critic ca și importanță să identificăm clientul. Această identificare poate fi utilizată în scopul întregului spectru de servicii financiare prestate de către entitățile raportoare. Cu toate acestea, standardele internaționale și bunele practici, într-un fel, recomandă ca entitățile, pentru a gestiona adecvat riscurile la care pot fi supuse, să întreprindă anumite acțiuni de genul limitării anumitor produse sau servicii care se oferă pentru persoane care au stabilit relații la distanță, sau utilizarea primele tranzacții să parvină în cont, de exemplu, de la o entitate care deja a desfășurat măsurile de cunoaștere a clientelor fizic în interacțiune. Toate aceste cumva limitări vin mai mult din perspectiva gestionării sau minimizării riscului de spălare a banilor și finanțarea terorismului. Deja entitatea individual trebuie să-și stabilească apetitul de risc și felul în care urmează să implementeze și să interacționeze cu persoane fizice. Au fost făcute careva evaluări dacă acest sistem va aduce economii, să zicem, agenților economici sau, dimpotrivă, ar putea apărea cheltuieli?
Economia ar veni pe partea mai mult a limitării utilizării resurselor care pentru interacțiunile fizice cu persoane, nu știu, aceleași echipamente care te fac să copiezi la Xerox sau să copii documentele de identitate, să arhivezi documente personal, trebuie mai mult pentru a avea acces la piață mai largă sau la mai multe zone geografice. Acum, probabil, un răspuns ar fi în ambele sensuri, că sunt și cheltuieli pentru a implementa adecvat mecanismul de KYC, dar vor fi și beneficii, da. Domnule Malașevski, experiența căror state a fost preluată în implementarea ECHS în Moldova? Dacă ne referim în speță la cadrul juridic primar, la legea, la amendamentele la legea 308, la elaborarea acestui mecanism au fost analizate mai multe practici. Aș zice eu, în plan central au fost bunele practici europene, a fost consultat recomandările internaționale FATF, dar totodată există un fel de linii directorii ale autorității bancare europene, EBA, da, care vine cu un șir de recomandări destul de clare și exhaustive în ceea ce privește care elemente obligatorii și opționale ar fi în implementarea EKYC pe continentul european. Deci noi ne-am inspirat din acel document și evident că am utilizat și o practică a unei din țările europene, mă refer aici la Lituania, având în vedere că, sau conducându-ne de argumentul că Lituania în ultimii câțiva ani a devenit un hub financiar european destul de dezvoltat. Deci, dacă a fost posibil în câțiva ani, este un exemplu relevant. Deci, noi am utilizat legea AML a Lituaniei pentru a ne inspira în ceea ce ține de mecanismul EKYC la ei. Asta nu înseamnă că noi am copiat. Asta înseamnă că noi ne-am inspirat în sensul bunelor practici europene, iar pe parcursul tuturor rundelor de discuții publice cu subiecții interesați și implicați, pe parcursul celor două lecturi care a fost votat amendamentele la legii, acest mecanism a fost cizelat, îmbunătățit, perfecționat și în rezultat avem un articol adoptat în legea 308. Da, au mai fost consultate și experiența României, Germaniei, Letoniei, Singapur, care la fel au implementat mecanismul ăsta. Vreau să vă întreb dacă avem în țara noastră companii care prestează servicii sau softuri pentru EKS, pentru că datele arată că la nivel global în acest an se așteaptă o creștere de 22% a acestor tipuri de servicii. Nu sunt la curent, bună oară eu, dar odată cu implementarea cerințelor legislative și mecanismului care va fi dezvoltat la nivel secundar, ar trebui să apară companii care anume să furnizeze ca și persoane terțe astfel de servicii. Sau piața ar putea să înglobeze și companii la nivel internațional care sunt destul de puternici și ar putea relativ ușor să intre la fel pe piață, să acorde servicii de facilitare de interacțiune dintre entitate și persoanele fizice și juridice. Tocmai le-am dat o idee unor oameni de afaceri acum din domeniu. Aveți perfectă dreptate, a apărut un segment nou în economia țării și acest segment sau această nișă la moment este liberă. Cunosc din practică că există careva tendințe pe piața locală. Unele companii comerciale încearcă să presteze
anumite module sau anumite părți, componente necesare pentru efectuarea identificării clientului la distanță, însă nu întreg spectru de pași necesari. Deci este loc pentru o dezvoltare suplimentară și aici aș fi de acord cu colegul meu care menționează că, spre exemplu, pe continentul nostru, sunt în Uniunea Europeană, există companii specializate în ceea ce ține de prestarea serviciilor, de identificarea clienților prin mijloace electronice și ei admit că ar putea accesa sau ar putea veni pe piața Republicii Moldova. Și vreau să adaug o întrebare în partea, să zicem, cetățenilor de rând. În ultima perioadă asistăm la foarte multe cazuri când în urma fraudelor sau atacurilor cibernetice sunt sustrași bani de pe carduri. Ar putea AKC-ul să securizeze această zonă sau, din potrivă, ar putea să existe și mai multe tipuri de fraude? Frauda în sine ar trebui, sau riscul de fraudă ar trebui luat în calcul de către entitate în momentul când îți dezvoltă politicile interne, în momentul când decide să implementeze acest mecanism. Însăși mecanismul în sine nu ar trebui să ducă fie la creștere sau la scădere, pentru că ar veni doar să asigure interacțiunea dintre persoane și entitate, din stabilirea relației dintre acestea. Acum, deja, după ce relația e stabilită și începe a face anumite tranzacții prin intermediul acelui cont care e deschis sau cu ajutorul cardului, atunci deja persoanele rău intenționate pot folosi și sustrage anumite mijloace bănești. Riscul crește atunci când interacțiunea primară dintre entitate și persoană fizică nu este suficient de securizată și o altă parte terță, rău intenționată, are acces și poate să preia informația despre identitatea persoanei, a clientului. Dar acest aspect neapărat trebuie entitatea să-l prevadă și să ia măsuri ca să asigure minimizarea acestui risc. Domnilor, în speranța că ne vom bucura cât mai curând de aceste servicii și că instituțiile noastre vor fi deschise, la fel și cetățenii, pentru a le adopta, vă mulțumesc și vă doresc succes! Și noi vă mulțumim! Mersi!